Traveling, figura numărul 2. Te uiți? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Repet. Traveling. 1, 2, 3, 5, 6, 7 și spate 2, 3, pas, pas, pas. 5, 6, 7. Figura numărul 2, încă o dată. Să știi că noi suntem special de-aia. 7 și 1, 2, 3, 5, 6 și spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Încă o dată. Și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, stop. Ștefan? Fă cu Cristina. Ștefan, Paul, fă cu Cristina. Mă miram, deci chiar... 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, spate 6, 7. Hai să dăm o interferență. Și 1, 2, 3, 5, 6 și spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, spate 2, aia. Încă o dată de aici. Și 1, 2, 3, 5, 6, 7 și spate 2, 3, calci, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Aia e. Încă o dată. 5, 6, 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Schimbă! Schimbă! Nu mai pot acum. Go, go, go! 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Ce faceți voi? Și încă o dată. Știu, nu? Cum ce fac când să nu vezi? 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Schimbă! Mă ocup eu acum, du-te, schimbă! Eu? Ia magia ta de ea. Sunt delicat și cum mă buschez. Și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Vezi că o întorci invers. Vezi că vrei să o întorci invers. Separație ceva, nu? Uite la mine. După ce faci bine traveling-ul, ai tendința să o întorci așa. Când de fapt este invers. Și așa ai ajuns tu cu mâna. Hai încă o dată. 5, 6, 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, 5, 6, așa, 1, 2, 3 și 5, 6, 7. Și încă o dată, 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, spate 2, 3, pas, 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 spate 2, 3, piruetă 6, 7. Schimbă! Cinci, 6, 6, 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. 6, 7 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Încă o dată. Parcă nu e fan, nu? Zi-tu, nu? Exact. Exact. 5, 6, 7 și 1, 2, 3, 5, 6. Vrei 4? 2, 3, 5, 6, 7, zi. 2, 3, 5, 6, 7.